Numeroase surse documentare arată că pe teritoriul de astăzi al României s-au găsit 2 tezaure foarte valoroase, dispărute în mod misterios. Mulți susțin că ar fi vorba despre comori dacice, găsite întâmplător de țărani și care s-au pierdut fără urmă. Este cunoscut faptul, mai ales prin prisma descoperirilor arheologice, că triburile dacice dețineau obiecte de prestigiu foarte valoroase. O parte erau producția meșterilor locali, altele importuri costisitoare sau obiecte obținute din pradă în urma campaniilor militare de jaf și supunerea rivalilor. Așa cum arată numeroase obiecte ajunse în patrimoniul național, la secțiunea tezaur, nu lipseau brățările, coifurile, cnemidele, piesele de harnașament, dar și alte bijuterii și obiecte de prestigiu, confecționate din metal prețios, în special aur și argint. O parte a comorilor au fost găsite întâmplător și predate autorităților. Altele, în schimb, au avut o soartă dramatică, fiind traficate, distruse pentru valorificarea materialului prețios, sau pur și simplu și-au pierdut urma trecând de la un proprietar la altul. Aceasta a fost și soarta a 2 dintre cele mai impresionante tezaure, probabil dacice, descoperite în zona Transilvaniei, acum câteva secole. Nimeni nu știe ce s-a întâmplat cu cantitatea uriașă de aur și dacă mai există măcar în colecții private. Probabil una dintre cele mai vechi descoperiri cunoscute și consemnate ale unei comori de pe teritoriul de astăzi al României a avut loc acum aproximativ 500 de ani, în zona Sebeșului, în Transilvania. Despre această descoperire scria eruditul ardelean Gheorghe Șincai. Șincai are informații despre această descoperire dintr-un document vechi, din anul 1494, și care reprezintă un act administrativ trimis de autoritățile Clujului medieval către voievodul Transilvaniei și comitele secuilor. Acest document arată că în anul 1491, niște căutători de aur, probabil țărani români, au găsit lângă cetatea Sebeșului o comoară din aur. Era vorba despre monezi din aur, descoperite în nisipul râului Sebeș, lângă ruinele unei cetăți vechi și ruinate. Monezile erau învelite în ceară pentru a rezista umidității. Autoritățile s-au declarat nemulțumite că Ștefan Batorii, comitele, și-a însușit comoara, lăsându-i pe spălătorii de aur, numai cu ceara și fără să anunțe voievodul, comitele sau pe rege. În total ar fi fost vorba de peste 13 kg de aur. Monedele erau de 2 categorii, mari și mici. Cele mari puteau fi cosonii, iar cele mici, monezi romane. Se presupune că cetatea ruinată ar fi fost una dintre cetățile dacice, care compuneau salba defensivă a capitalei Sarmisegetusa. În concluzie, căutătorii de aur medievali au găsit un tezaur dacic, ascuns cel mai probabil în apropierea râului. Istoricul Gheorghe Anghel, autorul studiului Descoperiri de tezaure antice din aur în zona munților Orăștie menționate în cronicele medievale și documentele moderne, este de părere că acest tezaur naște o controversă. Pe de o parte, învelirea lor în ceară ar putea fi un semn că tezaurul este de fapt din perioada migrațiilor sau a evului mediu timpuriu. De cealaltă parte, spune istoricul, nu sunt cunoscute tezaure atât de masive în perioada migrațiilor sau a evului mediu în această zonă. Totodată, așa cum arată mulți specialiști, în această zonă dominată de prezența a numeroase cetăți dacice, s-au descoperit mai multe obiecte valoroase. Nu departe de apele Sebeșului, pe Strei, în județul Hunedoara, a fost descoperit, tot acum câteva secole, un alt tezaur absolut fabulos. Cel puțin asta indică documentele medievale, dar și cele ulterioare. Este vorba tot de o descoperire întâmplătoare a unor pescari români, fie în apele râului Strei, fie la malurile acestuia. Descoperirea a avut loc în anul 1542, iar pescarii au găsit numai puțin de 400.000 de galbeni de aur și multe alte obiecte din același metal prețios. Monedele erau cel mai probabil cosonii, dar și monede de tipul Lisimach. Despre acest tezaur a scris și cartograful austriac Wolfgang Latius, precum și alți autori. La rândul său, Gheorghe Șincai, bazându-se pe mai multe cronici, descrie la rândul său descoperirea aurului. Niște pescari români cu șeicile lor, intrând de pe Mureș în râul Strei și legându-și luntrile de un trunchi prăvălit în apă, au zărit ceva sclipitor pe fundul apei și au scos de acolo o grămadă de galbeni. Mergând mai departe, au dat de o boltă de zid sub apă, care se stricase de rădăcinile copacilor, și căutând sub ea au găsit mulți galbeni, mai cu seamă de la Lisimach, regele Macedoniei. Scria Șincai. Pescarii au împărțit aurul pe care l-au putut scoate, adică doar o parte din comoară. Și greșeala lor a fost indiscreția.
S-au dus la Alba Iulia pentru a verifica la artizanii specializați calitatea metalului prețios. Așa, vestea descoperii a ajuns la urechile cardinalului Martinuții, tezaurar, locotenent regal în Ungaria și voievod al Transilvaniei. Cu alte cuvinte, un personaj deosebit de influent și puternic. Pescarii au fost prinși și torturați până au mărturisit unde se află aurul. Cardinalul și-a trimis oamenii în locul indicat și au găsit o cantitate impresionantă de monede, cele pe care pescarii nu le-au mai putut lua. Banii s-au rispit. Pe de o parte, Martinuții a dispus personal de această comoară, iar de cealaltă parte, pescarii care au scăpat de oamenii cardinalului au fugit cu galbenii în Moldova. Unele teorii indică faptul că această comoară ar fi fost comoara regelui Decebal, iar streiul ar fi fost Sargeția antică. Dacii, strămoșii noștri, arătau cu totul diferit față de cum arată românii în prezent. Semănau mai mult cu vikingii decât cu latinii, iar majoritatea aveau un look impozant. Cel puțin asta susțin cercetătorii. Atâta timp când mă voi putea mișca, atâta timp când va mai fi un singur dac care va vrea să trăiască liber, ne vom bate pentru acest pământ. Bun și frumos! Experții spun că imaginile de pe columna lui Traian sau de pe monumentul de la Adam Clisin nu prezintă neapărat fizionomia dacilor. Sculpturile cu iz de propagandă ale romanilor îi prezentau pe daci ca pe niște barbari destul de mici de înălțime, prost îmbrăcați și neîngrijiți. Realitatea pare să fi fost cu totul alta. Cercetătorul Adrian Daikoviciu afirmă în volumul Daci apărut pentru prima dată în 1965 că bărbații daci erau înalți și robuști, aveau în general pielea de culoare deschisă, ochii albaștri și părul blond roșcat. Oamenii de rând purteau părul retezat pe frunte și lăsat în plete destul de lungi pe umeri, ceea ce le-a și atras numele de comati, adică pletoșii. La dacii nobili, taraboste sau pileatii e mai greu de stabilit portul părului din pricina căciuliței din lână pe care o purtau ca semn distinctiv al rangului lor. În orice caz, și unii și alții purtau mustăți și barbă bocată, potrivită cu foarfecele. Cercetătorul își bazează estimările pe resturile umane găsite în zona munților Orăștie și pe celelalte vestigii găsite în siturile arheologice. O descriere literară a dacilor, în mijlocul cărora a trăit zeci de ani, a fost făcută de poetul latin Publius Ovidius Naso, exilat în Tomis în anul 8 după Hristos, la porunca împăratului roman Augustus. Descrierea apare în volumele poetice Tristia. Ei se apără împotriva frigului grăpraznic cu piei de animale și cu pantaloni largi, iar fețele lor aspre sunt acoperite cu păr lung, au glas aspru, chip sălbatic și sunt cea mai adevărată întruchipare a lui Marte. Părul și barba lor n-au fost unse niciodată. Oamenii se feresc de gerurile grele îmbrăcând piei de animale și pantaloni cusuți. Numai fața li se vede din tot trupul. Deseori auzi sunând firele de păr când sunt mișcate din pricina gheții ce atârnă de ele și barba cea albă le strălucește din pricina gerului care a pătruns-o, afirma Ovidius. Academicianul Vasile Pârvan afirma în lucrarea sa Getica, o protoistorie a Daciei, că getodacii erau foarte bine îngrijiți. Atât părul cât și barba erau bogate, dar erau potrivite cu foarfecele. Părul era tăiat pe frunte și pe tâmple, iar la spate era potrivit în coamă, așa încât am putea asemăna portul lor cu cel al țăranilor noștri de la munte, care își retează la fel părul lăsând să se le cadă pe umeri plete destul de lungi. În ceea ce privește barba, ea era ținută de asemenea relativ scurtă. Baladacii nobili de pe monumentul de la Adam Clisia am putea chiar afirma că e nu numai tăiată în formă, dar și bine îngrijită, scria Vasile Pârvan. Potrivit unor autori antici, getodacii s-ar fi tatuat. Alții susțineau că tatuajele erau specific doar sclavilor lor, însă informațiile în această privință nu sunt suficient de precise pentru a putea genera o concluzie. Femeile dace par să fi fost de o frumusețe severă, aspră chiar, dar expresivă. Columna lui Traian le înfățișează, idealizându-le într-o anumită măsură, zvelte, înalte, aparent puternice, purtând părul pieptănat pe tâmple cu cărare la mijloc și strâns la spate într-un coc. Femeile dace ar fi fost frumoase, harnice, dar aprice și capabile să poarte un război alături de bărbați. Femeile erau vrednice tovarășe nu numai acasă în delernicile lor de toate zilele, ci și în deprinderile îngrozitoare ale războiului. Nici inima lor nu era mai puțin întărită și împietrită în fața primejdilor de tot felul, nici chiar mai mult cuprinsă de milă față de dușmanul ajuns în nenorocire. De asemenea, femeile dacilor sunt lăudate pentru frumusețe și hărnicie, cum și pentru alipirea cu care țineau la bărbații lor. Potrivit lucrării Românii și dacii, luptele lor și o bârșie a neamului românesc. Atâta timp când mă voi putea mișca,
Atâta timp cât va mai fi un singur dac care va vrea să trăiască liber, ne vom bate pentru acest pământ.